Până că mai știu. Ascolți, este nu ascolți. Este nu ascolți. Interesante. Foarte interesant. Dar vezi că asta ți-a arunc în bote de acolo. De acolo, că asta ți-l arunc în bote. Ei, uite ce strane, dă de acolo, handicapului. Auzi? Dă-i ăla că se scoate. Nu baga acolo, nu baga acolo. Nu baga nici.